Bă, țap. Țap. Bă. Țap. Bă. Bă. Ce faci, mă? Bă. Ia un bebe. Bă, cum ai, te-am strâns din bere, mă. Bă, știți cum nu ia, mă? Unde e berea, mă? Du să beau și o gură. Bă, dar fiecare seară, mă, dați-vă în pula mea. Uite-mă, acum nu mai dorme al dracu. Dă că-l fisurez. Îmi rupe mâna. Mă-l dai? Dă-mă să-mi iau și o gură. Până mai. Aia, mă, dați-vă în pula mea, că știți. Uite cu gândiți de-mi bune, de-mi pula. Ia și bere de-mi pula. Bă, mai am un Dați-și pic. cu muia, dați-vă în pula mea. Cum pula și o bere, cum hăis. Să riți gardul, dați-vă în pula mea. Hăis? Sau ce? Mă, țigareta aia. De care? Hăis? Da, e? Unde? De la Tommy. Din asta? Ia, mă. Mai la cum e cu tot? A? Da, așa că te fac pe tu și pe tine și pe Mowgli. Și pe Tombi. Ce pe Tombi l-am filmat? Ia, mă, să văd și că nu